o pâine de casă, pâine integrală de casă, un deliciu de pâiniță, nu alta. Mamă. Dacă respecti rețeta și nu ți se trimit ingredientele la tine, în bucătărie, nebunie, nu alta. Sunt rețete mai interesante, dar nu pot refuza niciodată o pâine de casă. Am câteva rețete de pâine de casă, dar de data aceasta vreau să fac pâine integrală de casă. Pentru că nu am și trebuie să adaug și eu la colecție o bunătate, o astfel de bunătate. Dragii mei pofticioși, Constantin e mulțumit, eu e mulțumit, toată lumea e mulțumită, iar ce am aici în fața mea, găsiți ca de obicei acolo jos în descriere. Dacă nu găsiți, chefpaulconstantin.ro vă sare în ajutor și veți găsi și ingrediente și mod de preparare, tot ce trebuie să vă iasă ceea ce trebuie. Iar în cele ce urmează, hai să pregătesc o bunătate de pâine integrală. Abia aștept să gust din ea. Mamă! Poate vă întrebați ce vrea să facă sălbaticul ăsta cu crădicioara. Ei bine, simplu, multitasking. E și Paul, e și Constantin și avem doi ochi de aia. Așa că, fii atent ce fac. Am aici 21 de grame, 20-21 de grame de drojdie. Drojdie proaspătă. O fărm și eu așa între degete. Am să adaug zahăr. Mai exact 10 grame de zahăr. Pune și tu o lingură rasă de zahăr. Pui peste, te folosești puțin de telul ce l-ai șparlit de la coafor și iei și incorporezi drojdea cu zahărul. Hai să vezi că la un moment dat se va înmuia totul. Va arăta precum o mică mocirlă. Uite așa. Între timp nu stai, dai drumul și la foc, îl dai la minim, că vorba aia, iei din cele 500 de ml, cam 100 de ml de apă, uite așa, poate 150 și lași apa din crădicioară să ajungă în punctul de fierbere. După care te întorci înapoi la drojdie și continui să o amesteci puțin cu zahărel. Hai să o ajut cu puțină apă, amestecăm să se dizolve atât zahărul cât și drojdia. Câteva momente mai încolo. Acum, după ce ai dizolvat zahărul și drojdia, iei puțină făină de asta albă. Uite așa, o linguriță cu vârf, două lingurițe. Dacă vrei să te distrezi, iei și de asta o linguriță, ca să fie bine, să nu fie rău. Practic, la pâinița aceasta voi pregăti două premixuri. Vreau să vă arăt secrețelele mele, sau mai bine spus sugestiile mele, cum să obții o pâine integrală de excepție, nu alta. Și dai deoparte până când vezi că se activează drojdea. Nimic mai simplu. Așteptăm vreo câteva minuțele. În crădicioară, altă șmecherie, un alt premix. Am aici 100 de grame de făină, minus cele două lingurițe ce le-am pus la drojdie. Și am să le dau drumul în apa fierbinte. Și iau și amestec. Cum ar zice mama, faci un apret. Dar nu, bunica zice că nu e apret. Bunica spune că e cu totul și cu totul altceva. Și este un premix care mă va ajuta la pâiniță. Practic, cu această șmecherie voi face pâinea mea să crească foarte bine. Și rezultă o pastă din aceasta. Se vede, da? Las premixul să se răcească și mai fac o șmecherie. Vreau să fac pâinița asta integrală cu semințe. Cum? Se poate altfel? Numai că eu nu vreau să le pun crude. Vreau să le trag puțin la tigaie să dezvolte arome. Că până la urmă despre asta e vorba. O pâine de excepție se miroase de la distanță. Focul spre minim și aici am vreo, să spun, 3 linguri bune de semințe. Am semințe de in, semințe de floarea soarelui, semințe de dovleac și cred eu că și susană. Se încinge puțin tigaia, pun și eu semințele și ce facem? Le trag și eu la tigaie până când aud că încep să pocnească. Când auzi că încep să pocnească, treaba e bună. Ești pe drumul cel bun. Așa că, hai că nu mai durează mult. Nu mai durează mult și ne apucăm de pâinița asta minunată. După câteva clipi mai încolo. Acum că ați ajuns în etapa aceasta, ai premixul numărul 1 pregătit. Ai semințele pregătite, ai și drojdea activată, că se vede și ce spumă mișto a făcut, e bine, fii atent ce-i faci. Da, o hrănești, nu de alta, o hrănești precum maia. Și nu degeaba îi spune maia, numai că nu e precum maia o sălbatică, e un alt tip de maia. E un premix mai altfel decât activarea drojdei. Ei mai dai așa o tură și o mai lași puțin, nu mult, încă puțin. Așa că, hai să pregătesc planetarul și să ne apucăm de învârtit aluatul. Acum, dragilor, ce rămâne de făcut decât să ne apucăm de învârtit? Și am să pun, pentru început, făina. Am aici 600 de grame de făină integrală. Ce înseamnă integralul ăsta? Ei bine, măcinarea bobului de grâu întreg. Ia, pun și eu aici, fără să dau pe jos. Am să pun și drojdea. Ia uite tu ce bine a crescut, ce frumos a crescut, nu alta. O pun aici. Am să pun și premixul. Uite așa. Și dau drumul cu învârteală. Deocamdată nu-i mai pun apă. Las să văd câtă apă este nevoie ca să obțin consistența potrivită. În cele ce urmează, stai liniștit că am să spun exact câtă apă am pus,
să iasă ceea ce trebuie. La drojdie am mai pus cam 100 de ml, deci 200 până acum. Și mai am 300 de ml. Văd că e nevoie. Mai adaug câte puțin și urmăresc chiar să văd ce se întâmplă. Mai adaug puțin și tot așa până când obțin un aluat potrivit pentru rețeta asta. Iar în ce privește malaxarea, ei bine, cred că am să las undeva la vreo 15 minute să malaxeze planetarul. Dacă te îmbizui să faci la mână, ei bine, frământă bine, cât se poate de bine. Dacă ai ciudă pe soț, știi ce ai de făcut. Dacă ai ciudă pe prieten, știi ce ai de făcut. Ei bine, pune-l la învârtit aluat. Asta e. Odată ce ai pune malaxarea, ei bine să nu uiți că ai de adăugat și sarea. Dacă faci pâine nesărată, s-ar putea să nu îți placă. În cazul de față am să pun 12 grame de sare. Ăsta e gustul meu. Încă puțină apă și de ce nu și semințele. Alea care le-am tras puțin la tigaie. Și mai bagi puțină apă. Hai, revin către tine când e gata totul, ca să-ți arăt cum arată aluatul. Cu apa e gata, cu gălăjia gata. Mi-au făcut creierii varză. Am lăsat exact 17 minute. Cum îți dai seama că e gata? Ei bine, stai să te arăt. Vezi pereții vasului? Trebuie să iasă curați. Ăsta e momentul în care spui, da, am făcut treabă bună. Nu eu, planetarul. Ia să curăț eu planetarul ăsta. Practic așa mi-am dat seama că am activat glutenul. Și aluatul meu e pe cale dreaptă. Hai să-ți arăt o fugă aluatul. Uite, așa arată. Îl puneți înapoi de unde a venit. Puțin ulei, în cazul de față ulei de măsline, dacă nu ai poți să pui ulei de floarea soarelui, ca 2 lingurițe de ulei, îl ungi așa bine, să nu care cumva să se usuce și pofticioșilor capacul și ne vedem peste vreo 40-50 de minute sau când își dublează aluatul volumul. După care să-ți arăt ce urmează. Hai că trec repede. Ia ca așa. Apoi ce poate fi mai frumos și mai frumos decât să vezi aluatul crescând? Dragi pofticioși, haideți să vi-l arăt. A stat exact 55 de minute la un loc mai călduros decât în casă. Da, l-am pus pe pervaz lângă calorifer și s-a ridicat frumos. Ia uite-l. Uite tot ce bine arată. Ce urmează acum? Nimic mai simplu. Ei bine, am să-l scot frumos din bol și îl așez cu fundul în sus. Odată așezat cu fundul în sus, îl aplatizez puțin. Aduni. Pui aici o jumătate, mai pui aici o jumătate, îl întorci frumos, apeși pe cealaltă jumătate, din nou aici și o să-l închidem. Îl aduni așa de desubt și îl tragi în genul acesta să se închidă partea de jos. Vedem imediat dacă s-a închis, da? Ia uite. Uite ce frumos arată. Această biluță minunată o dăm puțin deoparte, aduc lângă mine coșulețul special pentru pâine, mai exact ăsta, îl pun aici, iau puțină făină, dau pe coșuleț, o făină să ajungă peste tot, iau aluatul și îl întorc cu fundul în sus. Practic îl pun ia ca așa. Așez puțin, presar încă puțină făină. Ai văzut că aluatul a rămas totdeauna cu fundul în sus. L-am scos din bol, a rămas cu fundul în sus. Și până la urmă tot cu fundul în sus a ajuns. De ce? Pentru că hai să vezi la final cum trebuie să procedezi cu el ca să-ți iasă ceea ce trebuie. Și am să-l acopăr cu un ștergar și am să-l mai las cât crezi. Da, tot vreo 40-50 de minute. Să crească așa frumos. Pentru că mai avem o etapă. Una foarte importantă. Pentru că vreau să mă mai folosesc de încă un truc, ei bine, am la dispoziție ceaunelul meu de fontă. Da, cu capac, cu tot. Ce fac? Ei bine, îl duc în cuptor. Îl încing bine. Îl ridic așa la vreo 180-200 de grade. Pentru că ăsta e secretul suprem când vrei să-ți iasă o pâiniță cu o crustă deosebită. Acum am dus asta la cuptor și ne auzim când vom introduce pâinea la cuptor. Curând. O leacă mai încolo decât 3 minute. Dragii mei, am scos ceaunelul de la cuptor. 200 de grade. E încins de numai. Așa că îl pun și eu deocamdată aici. Pâinița, o vedeți deja, da? Acum iau căpăcelul. Cu grijă de artist am să vă dezvălui pâiniță. Ia, fii atent. Ce bine a crescut. Iar aici am o altă șmecherie pentru tine. Uite. Am o hârtie de copt și am băgat-o sub jet de apă și am mototolit-o bine. Una, se pliază foarte ușor și ia forma vasului în care îl pui foarte ușor. Și doi, avem umezeală sub pâiniță. Ce înseamnă asta? Abur. Ce înseamnă asta? Ne ajută la creștere. Drept urmare, o pun, uite așa, peste pâiniță. Cu grijă. Iau și o întorc. Ridic. O prind de colțuri. Și exact, o pui în ceaunel. Cu grijă să nu faci șotii. Uite așa, iei frumos lama din dotare și îi faci tăietura aia final. Odată, ia să mai fac și așa,
așa și așa. Iau frumos capacul, îl așez peste și, dragii mei pofticioși, ce vedeți voi aici, merge la cuptor preîncălzit la 200 de grade și am să las undeva la vreo, să zic, 12-15 minute. Da, ăsta cred că e timpul potrivit. Ia că au trecut 15 minute de când stă minunea asta de pâiniță la cuptor. Am scos-o afară dintr-un simplu motiv, că își vreau să-ți mai arăt încă o șmecherie. Renunț la capac. Prima chestiune. Și ia că tu și pâine minunată intermediar. Tot ce trebuie să faci, faci ca mine. Iei un penson, apă, dai pe deasupra. Acum dezvolți tu crust. Acum faci tu șmecherie, nu altă. Ce fac acum? Închid pori. Și ea o să crească minunat. Exact. Dragii mei, din nou cu pâinea la cuptor. De data aceasta coborâm temperatura la cuptor la 180 de grade și las încă vreo 30-35 de minute. Da, să se facă cum trebuie, nu de alta. Am plecat cu pâinița din nou la cuptor. Dragilor, gata pâinița. 30 de minute fără capac, 15 minute cu capac. 45 de minute în total. Așa că hai să scot și eu pâinița asta afară, plină de semințe, plină de bunătăți și să vedem ce a ieșit, dacă e ce trebuie sau nu. Hoba! Ia fi atent! Crustă, e molcuță, e ce trebuie, zic eu. Ce rămâne de făcut decât să o las puțin să se răcorească, apoi să mă pregătesc de degustat. O pâiniță cinstită, nemaipomenită, nu de alta. Dragii mei pofticioși, momentul mult așteptat, momentul în care pâinița asta am să o tai. Am să o tai să vă spun și vouă cum a ieșit, dacă e ce trebuie sau nu, că sincer să spun, arată foarte bine. Și deși mă așteptam la o crustă groasă, ei bine, s-a înmuiat și arată senzație. E exact așa cum trebuie. Și am să tai și eu așa dintr-o parte și hai să-ți dezvălui minunata noastră pâine. Ia uite tu ce bine arată. E pâine integrală, mare atenție. Deci nu e pâine din făină albă, ci pâine din tot bobul de grâu. Și uite aici, asta e. E preferata mea, sincer să spun. Iar acum mai tai o felie. Cum miroase. Ia să vedem miezul. Exact ca cea pe care o cumpăr eu. Pofticioșilor, un deliciu de pâine. Dacă sunt printre voi cărora le place pâinea integrală, ei bine, iată o rețetă simplă, delicioasă și la îndemână. Mamă, mamă, mamă. Gustul acesta de pâine fierbinte, pâine caldă, e senzațional. Bag așa cu puțin ulei de măsline, nebunie, nu alta. Sănătate curată! Wow! Noi românii suntem obișnuiți cu pâinea de mici, așa că de ce să nu o servim dacă tot ne place? Ce drept, trebuie să ținem cont de niște reguli, să nu facem abuz niciodată, iar dacă cumva știi că ai sărit calul, du-te și tu, fugă prin grădină, la plimbare, la alergare, mai știu eu ce. Ia, cu brânzică, un deliciu de pâiniță, nu alta. Asta iau și un cup de unt, asta e. Și uite așa. Nu-ți dorești nimic mai mult, credeți-mă. Aici am niște dulceață de pepene, o găsiți pe canalul meu. Cauți pur și simplu dulceață de pepene Șef Paul Constantin și ai găsit. Și hai. Gust, aromă, finețe. Ce să mai? O nebunie de pâine. O nebunie de pâine. O pâiniță cu de toate. O pâiniță cu semințe prăjite, câteva mici secrețere sau să le spunem sugestii ce le poți urma ca să obții asemenea bunătate. Eu ce să-ți mai zic? Vă mulțumesc că m-ați urmărit până la final, vă mulțumesc că sunteți alături de mine ca de fiecare dată și eu nu scap de bucata de pâine. Că îmi dați cu like, cu share, cu comentarii, că mă apreciați pe pagina de Facebook, că mă urmăriți pe TikTok și Instagram, că îmi dați cu abonare pe canalul meu de YouTube și că mă vizitați pe chefpaulconstantin.ro, acolo unde rețetele precum aceasta sunt trecute pas cu pas cu ingrediente, cu mod de preparare, să știi ce ai de făcut să-ți iasă ceea ce trebuie. Așa că până data viitoare când ne vor vedea cu o nouă rețetă super, super delicioasă, rămâi flămâni amintiri mereu pofticos cu gândul la bunătatea asta de pâiniță. Eu te-am pupat, te-am îmbrățișat și să ne auzim cu bine data viitoare. Hai! Pa!